Simplitatea nu este un scop în artă. Simplitatea în artă este, în general, o complexitate rezolvată. Simplitatea este complexitatea rezolvată. Citatul este atribuit lui Constantin Brâncuș, unul dintre cei mai faimoși sculptori care au trăit vreodată, din fericire și român pe deasupra. Sunt aici în Grecia, unde am condus-o pe parcursul acestei zile și acum la final încerc să vă explic un pic ce impresie mi-a lăsat mie. Sincer, până când vine Ferrari Luce, mă mulțumesc și cu asta. Totuși, hai să-i dăm ce merită și să-i oferim următoarele minute ca să înțelegem mai bine ce a încercat artistul de fapt aici. Însă ce legătură este între Brâncuș și mașina pe care o vedeți aici? Dacă vă uitați puțin la formele acestui Amalfi Spider, s-ar putea să vă aducă aminte poate puțin de Pasărea Măiastră sau de Cocoșul. Flavio Manzoni, vicepreședintele de design de la Ferrari, a recunoscut că s-a inspirat din munca lui Brâncuș atunci când a desenat cea mai nouă cabrioletă făcută de Ferrari. Pentru că eu cred că le-a ieșit un Brâncuș foarte accesibil. Odată ce înțelegi inspirația, deja vezi că avem o sculptură care va trăi în mișcare. Și asta se vede din față. Grila este foarte simplă, am o bandă neagră de la un capăt la altul cu farurile Matrix, iar aici sunt ascunși inclusiv senzorii. Zona neagră, practic, a fost folosită pentru a ascunde camera, senzorii ultrasonici, iar aici am o grilă prin care mașina ia aer și tot ceea ce îi mai trebuie. În partea de jos avem un splitter care are fibră de carbon reală, pe care o să mai regăsim și în alte locuri pe mașină. Capota lungă, evident, mașină sportivă și această nervură care vorbește despre motorul care se află sub capotă. Hai să ți-l arăt. Motorul este instalat frontal aici și avem de desubt un 3,9 litri V8 asistat de două turbine care pot să urce la niște turații mai mari decât pe Roma. Deci puterea de 640 de cai putere, însă motorul acesta ar trebui să fie și un pic mai eficient și un pic mai silențios. Mașina asta este gândită să intre destul de des și în spații locuite și trebuie să respecte și norme de zgomot, dar și norme de emisii din ce în ce mai stricte. Cu toate astea, încă o dată, dacă te uiți aici, nu o să regăsești niciun fel de sistem hibrid. Am un număr de șasiu și mai sunt câteva inscripții de genul ăsta tipice de la Ferrari. E frumos să vezi motorul ăsta aici, e păcat că nu poți să-l vezi din exterior, dar e o plăcere să ridici capota, să te uiți la blocurile astea frumoase. În afară de capota, apropo, toate celelalte sunt cu soft close, dar ajungem imediat la ele. De pe lateral avem jantele astea care sunt de inspirație clasică, în 5 spițe care lasă să se vadă frânele foarte serioase de desubt, cu ceramică și niște etrieri puternici. Pe parcursul testului meu am avut ocazia să folosesc frânele când m-am întâlnit cu o țestoasă pe mijlocul drumului. Țestoasa a supraviețuit. Ea s-a retras, dar eu am ocolit-o. Inscripția mare Ferrari frumos aici și o ușă lungă. Ușa asta, cu o lățime a mașinii de aproape 2 metri, s-ar putea să facă deschiderea în parcări destul de complicată. Recomandarea mea, asta nu e mașina care să te duci neapărat la supermarket, deși ai putea să o faci. Mânerul se escamotează așa și odată ce deschizi ușa, cam așa arată accesul. Și deja încep să întrezărești culorile. O să revenim imediat la ele. Cu ocazia asta putem să vedem și pragul și inserțiile, tot așa, din fibră de carbon. Iar dacă apropii ușa, din nou, soft close. Geamurile, evident, sunt electrice, inclusiv cel de aici, și pe parcursul filmării o să vă arăt inclusiv cum se deschide partea de soft top. Și aici sunt convins că se va deschide prima discuție. Cum adică un soft top pe o mașină atât de valoroasă? E bine, o să vă spun o treabă. Nu doar că îmi place, mie mi se pare că este o idee bună și asta o să se vadă imediat la portbagaj. Îmi place însă că este personalizabilă, materialele acestea pot fi selectate pe mai multe culori, o să vezi eu pe internet tot felul de variante de culori, iar felul în care se asortează cu mașina, eu cred că dă foarte bine. Ei au spus acestui material, spre exemplu, sartoriale, adică genul ăla de material pe care te duci să le iei de la croitor. Aici în spate avem geamul cu dejivrare și încă o piesă pe eleron care nu are nume, din cât am înțeles, este suplimentare, care combină pentru a crea partea de soft-top atunci când decapotezi mașina. Și acum vine partea cu adevărat importantă. Partea din spate. Din spate mi se pare că mașina arată cel puțin la fel de bine ca din față și îmi plac liniile astea la fel de simple. Cât se poate de simplu și de curat. Toată forma asta musculoasă cu aripile se ridică foarte frumos peste roți și îți dau această alură musculoasă. Mașina nu doar că este puternică, dar reușește să fie și elegantă. Putere și eleganță în același pachet este evident o chestie de design pe care niște designeri buni, cum sunt cei de la Ferrari, nu aveau cum să o rateze. Venim către spate și mă interesează
câteva lucruri tehnice. În afară de soft top se mai întâmplă câteva chestii aici. Avem acest eleron activ care are 3 poziții. Este poziția închisă, mai este o poziție intermediară și încă una mai ridicată. Reușește la viteze destul de mari, la viteze de autostradă, spre exemplu, să adauge 110 kg de apăsare pe roțile din spate în condițiile în care ai nevoie de mai multă apăsare aerodinamică, fără să crească rezistența aerodinamică decât cu vreo 5%. Nu vreau să umplu cu foarte multe detalii tehnice aici, mașina asta nu e gândită încă o dată pentru piloți, dar pentru cei care caută astfel de detalii, avem fibră de carbon și aici, niște evacuări foarte serioase, care toate sunt reale, nu e nimic fake acolo de desubt, și un splitter făcut special pentru mașina asta. De desubt există inclusiv mai multe vortexuri și efect Venturi calculat special pentru mașina asta, pentru a sta bine pe stradă, dar în același timp, încă o dată, să nu aibă prea multă rezistență aerodinamică, pentru că nu va merge doar pe circuit, va merge și în viața de zi cu zi și nu ar trebui să se descarce rezervorul chiar așa de repede. Hai să deschidem un pic portbagajul, pentru că aici o să ai o surpriză. În portbagaj o să descoperi că există loc pentru cel puțin 2 trollere aici de desubt. Aici avem, spre exemplu, husa, dar aici de desubt există spațiu pentru 2 trollere dacă tragi această tavă. Tava asta are un rol evident aici, pe ea va veni să se așeze soft-top-ul. O să dau asta un pic deoparte. De ce mă interesează locul ăsta? Familiile sau chiar și 2 persoane, dacă vor călători, au nevoie de ceva bagaje. Ăsta este un loc important, pentru că aici, încă o dată, 2 trollere mici, din alea de cabină, dar dacă retragi asta, poți să încapă și un geamantan mai mare și încă niște bagaje pe lângă, dar nu vei mai coborî soft-top-ul. Uite-te și tu cât de puțin spațiu ocupă soft-top-ul, doar zona aceasta este alocată lui. Ăsta este avantajul tehnologiei acestea, care permite să ai și protecție solară de ploaie și așa mai departe, un soft-top, așadar o mașină închisă, care să ocupe minimul de spațiu în portbagaj. Și voi combina toată ideea asta și cu masa totală a mașinii. La 1556 de kilograme cu totul, și dacă te uiți și la puterea de 640 de cai, o să-ți dai seama că ai o mașină cu tot confortul unei mașini moderne, dar cu sportivitatea unei mașini de curse și mai este și cabrioletă pe deasupra. Și, iarăși, pentru chestia asta, bravo! Pentru că dacă era hibridă, aici, spre exemplu, portbagajul ar fi dispărut complet. Înțelegeți de ce cred că ar trebui să o lăsăm să fie benzinară măcar pe asta? Hai să o închidem totuși. Asta mi s-a părut interesant. Are soft close portbagajul, dar nu se deschide electric, adică se deblochează electric, să ridici tu la mână. Sunt câteva chestii un pic diferite. Hai să-ți arăt un pic și spațiul de la interior. Mai întâi locurile din spate. Prima provocare, ca să-ți pot arăta interiorul, trebuie să ajungem înăuntru. Băgăm mâna în mâner, se deblochează, tragem de ușă frumos. Și acum hai să-ți arăt cum intră un bărbat de 1,76. Eu m-am ținut cu mâna de volan, am băgat piciorul aici și am făcut așa. Și așa am intrat în mașină. Dar cum intră cel din spate? Hai să vedem experimentul pentru pasager. Pentru că va fi destul de complicat. De ce? Trag de manetă, trag de scaun și în poziția asta cu locul șoferului cu suficient spațiu la picioare nu mai rămâne loc destul. Dar hai să-ți arăt ce înseamnă să mă așez acolo totuși, de dragul experimentului. Deja am atins tapiseria asta frumoasă. Nu este o poziție confortabilă. De fapt, cred că nu este niciun fel de poziție. Aici nu vor sta decât poate copii sau vor sta atunci când mașina este complet decapotată, lucru pe care o să încerc acum. – 15 secunde au zis că durează. Și am testat lucrul ăsta inclusiv la viteze de până la 50 de km la oră pe durata testului. Iar geamurile coboară. Chiar și așa, spațiul din spate rămâne foarte mic și dacă aș trage scaunul șoferului, Houston, am avea o problemă. Cam atât ar putea să stea șoferul dacă ar avea un adult pe locurile din spate. Cred că cea mai mare parte a timpului locurile acestea vor fi evident folosite mai degrabă pentru bagaje decât pentru oameni. Și asta este o idee bună, deci mai mult pentru 2 decât pentru 4, pentru că aici în spate mai este o piesă importantă. Piesa asta de aici este responsabilă cu preluarea curenților care vin de deasupra parbrizului și ducerea lor către spate. Se ridică la buton, se închide la mână. Dar chestia asta evident nu mai lasă loc pentru cei din spate, însă creează per total, atunci când ești în mișcare,
un spațiu suficient de bun pentru cei doi. De-aia îmi place că cei de la Ferrari recunosc că este o mașină de 2+. Deci, 2 locuri bune, foarte confortabile, spațioase și suficient de mult loc, chiar și pentru 2 geamantane mari, plus destule în spate. Deci poate fi și un tourer, da, poate fi și o astfel de mașină încă o dată, pentru un cuplu sau pentru un 1+1. Dacă sunt copii, încă o dată, trebuie să fie mici. În rest, o grămadă de detalii de design, sunt convins că deja ai observat pielea albastră. Există combinații de culori foarte faine și am stat de vorbă inclusiv cu persoana responsabilă de design de la Ferrari. Au ales culori diferite pentru exterior și pe interior și pentru țesături. Sunt foarte multe combinații, așa cum te aștepți. Mă doare sufletul când văd piele din asta Napa și Alcantara pe care calci cu picioarele, dar atunci când îți permiți un astfel de mașină, un Ferrari, ar trebui să vină evident la pachet cu toate astea. Cam asta este mașina pe exterior și nu aș insista foarte mult la acest capitol. Mă uit la o astfel de mașină și într-o perspectivă un pic mai utilă, mai utilitară. M-aș bucura să văd că cineva care își permite o astfel de mașină poate să trăiască cu ea în viața de zi cu zi, fără să-i complice foarte mult viața. Și totuși, când o să găsești o bucată de drum liber, cam cum o să simtă mașina? Păi hai să ieșim cu ea pe drum și să vedem cum se conduce Amalfi Spider. Înainte de orice, cum pornești un Ferrari? Păi în primul rând trebuie să spui centura, evident, apeși o dată pe Engine Start, să aprind toate LED-urile și mai apeși încă o dată pe Engine Start. Și pornitul la rece este o poveste, o poezie, evident, așa cum te aștepți. Pasul următor, pentru că este foarte cald, va să las aerul să meargă cât se poate de tare. Noroc că am și ventilație în scaune și nu am doar ventilație în scaune, am și masaj în scaune și încălzire în scaune. E clar că mașina asta nu-și dorește să ajungă foarte des la circuit, pentru că este gândită în primul rând pentru din ăștia ca mine care caută un pic de confort. Dar noi trebuie să o conducem și suntem pe o bucată de drum aranjată, pregătită mai ales pentru acest test drive, așa că pentru a pleca de pe loc o să folosim selectorul și trebuie să alegi cum pleci. Mașina vrea să plece standard, evident, pe auto sau poți să pleci pe manual. Aici poți să dai, dacă vrei să mergi în marșarier, și ai și camere care se văd foarte bine, inclusiv camera de față. Cel mai important lucru este plec în auto. Și ca să plecăm de pe loc, hai să mai facem ceva. Îl avem pe Manetino aici, pe care poți să pleci cu el, evident, în confort, în asfalt umed, că și vezi acolo, sau poți să treci în race. Iar la race mai există și un SC off. Adică acum ai dezactivat controlul stabilității. Eu sunt genul care cel mult se duce la sport sau la confort. O să începem pe confort și după aceea o să ne mai jucăm un pic cutia, plecăm în confort pe auto ca să vedem ce înseamnă să ieși la o plimbare într-un Ferrari de genul ăsta, care e gândit fix pentru așa ceva înainte de orice. Și ca să plecăm de pe loc, să mai facem ceva. Trebuie să dăm o dată în plus. Am aceste manete cu down și cu up, stânga-dreapta logice, care nu se mișcă, sunt întotdeauna fixe aici în poziție și o să semnalizez și încerc să plec de pe loc. Un buton pe care trebuie să înveți să-l găsești pentru astfel de situații, când vrei să pleci de pe loc, este butonul de ridicare a botului. Există un lift pe care îl găsești aici și dacă apeși, mașina se ridică cu liftul și botul tău până la viteze mici va fi ridicat. Doar botul, astfel încât să poți să ieși din zone de genul ăsta, să zicem, cu denivelări. Nu sunt niște denivelări dificile aici, dar ele sunt. Odată ce ai ieșit, poți să apeși tu, oricum iau să coboare odată ce te-ai îndepărtat de zona de pericol, să zicem așa. Și dacă pleci în auto, în momentul în care ai plecat la drum, nu vei simți aproape nicio diferență față de o mașină obișnuită, cu excepția, să zicem, un pic a sunetului motorului în confort, dar foarte discret, foarte temperat, aproape ascuns. Știu că va fi o discuție întreagă despre motor, ajungem și acolo.
Dar odată ce pleca la drum, în afară de un pic de rigiditate, nu exagerat de multă, te simți ca, și o să conduci mașina asta aproape ca pe o mașină obișnuită. Poate fi așadar un daily driver. Își dorește și poate să facă chestia asta pentru că poți să mergi relaxat, cu aerul condiționat pornit, cu ventilația în scaun și cu masaj, cu muzică, cu CarPlay, la drum scurt sau la drum lung. Acum, drum lung cu oprire evident pentru a alimenta. Însă, pentru viața de zi cu zi, cred că s-ar putea ca asta să fie una dintre mașinile care se califice cel mai bine, vă spuneam, după Roma. Roma rămâne în continuare una dintre mașinile mele preferate, pentru că eu nu sunt genul care vrea să meargă la circuit. Îmi știu limitele, am mai făcut ceva prostii pe circuit, m-am liniștit. Să zicem că poate nu mai sunt la vârsta la care îmi doresc prea multe drifturi și să o calc foarte tare, dar mai am momente. Și pentru momentele acelea s-ar putea să vrei mai mult de la mașină. Dar deocamdată, la 50 la oră, sunt în treapta a 7-a. Și cu puțin tupeu pot să ajung chiar aproape la 8-a. Recomandarea mea este, dacă te uiți cu atenție în bord, o să vezi că la 50 la oră ești în a 7-a la 1000 de rotații pe minut. Motorul acesta are suficient cuplu, evident, cât să tragă mașina și aproape să nu-l auzi. Fiind atât de mare și de puternic, motorul evident nu are nevoie să coboare foarte mult în trepte. Deși poate să o facă la cerere, adică dacă, să zicem, mergi și vrei să faci o depășire, poți să ajungi la limita vitezei legale foarte repede. Dintr-un motor foarte jos în ture, în treapta a 7-a, a coborât în a 3-a, a încărcat turbinele și mi-a livrat ce i-am cerut. La capitolul ăsta, încă o dată, nu este ceva neobișnuit, da, este foarte multă putere în mașina asta, dar până la urmă o astfel de putere trebuie și controlată. Mai sunt și animale pe drum, mai sunt și oameni. În viața de zi cu zi, noi nu mergem toți la circuit. Vreau o mașină care să fie utilă, nu neapărat în sensul de utilitară, vreau să fie confortabilă, vreau să fie ușor de folosit. Probabil de aia m-au chemat pe mine la testul ăsta, dar există în fiecare dintre noi, băieți, dorința asta de a avea o astfel de mașină, o astfel de senzație, care trebuie să trăiască într-un astfel de stil de viață. Aici este tensiunea pe care eu o percep. Și este o tensiune pe care nu știu câți producători pot să o rezolve așa de bine ca Ferrari. Pentru că mașina asta o conduc deja de câteva ore, încerc să nu folosesc superlative, nu-mi plac superlativele, dar asta este una dintre mașinile alea care cred că merită atenția ta dacă îți dorești o astfel de mașină de weekend, nu doar pentru drumuri bune. Adică sunt în momentul ăsta pe niște dealuri în jurul Atenei, un peisaj tipic grecesc, cu asfalt tipic grecesc. Merg cu 30 la oră pe denivelări și nu mă dor rinichii, nu mă doare spinarea, nu mă doare nimic. Aud gutural în spate acolo motorul care întotdeauna parcă zice hai când ieșim la joacă și așteaptă momentul când o să poată să facă chestia asta. Dar o să aștepte cu minte, iar tu o să stai confortabil într-o mașină, încă o dată, ușor de folosit. Că de fapt asta vrem, că nu suntem toți piloți. Sunt foarte puțini oameni care sunt cu adevărat driveri, dar în momentul în care te-ai decis că gata, am mers suficient confortabil, dai de manetino și poți să treci în manual. Cobori în a doua. Și se transformă. Mașina asta se transformă în fracțiuni de secundă. Recomandarea mea, dacă vrei să te bucuri cu adevărat, vei trece mașina în sport și îți vând un pont, poți să apeși discret pe butonul de pe manetino și îți activează suspensiile confortabile în modul sport. Dintr-o dată ai o mașină sport cu suspensii soft, la Ferrari, dar cutia rămâne în manual și este pregătită, evident, să livreze puterea motorului. O să o scot din bumpy, o să o trec înapoi pe suspensii un pic mai tare, pentru că, după cum vezi, asfaltul are denivelări, da, dar nu are gropi și atunci vreau să am control, pentru că există foarte multă putere, există mult control, dar mașina asta este foarte ușoară. Avem sub 1600 de kilograme în momentul ăsta, care trebuie ținuți pe asfalt. Și ca să-i ții pe asfalt ai nevoie de suspensii cât mai precise, iar aici inginerii, evident,
au adus suficient de mult din know-how-ul de la Ferrari, dar au temperat cât se poate de mult. Asta nu este o mașină spartană, asta nu este o mașină de dus la circuit, decât dacă ai găsit tu un circuit undeva pe un drum total necirculat. Și dacă vrei să te oprești, mașina asta se oprește de la 100 de km la oră în vreo 50 de metri. Sunt niște cifre oficiale impresionante. Dacă te uiți la discurile de frânare, o să înțelegi de ce. Cifrele oficiale de la 100 la 0 în 30 de metri și 80 de centimetri. De la 200 la 0 într-o 119 metri și jumătate. Pentru o mașină de 1 tonă și jumătate e foarte bine. Practic, până la urmă, ai foarte mult din ADN-ul unei mașini care poate să meargă la circuit, dar ai foarte mult din utilitatea, din confortul unei mașini pe care să poți să o conduci toată ziua. Și să nu uit, frâna nu este mecanică, frâna este by-wire. Și de ce au făcut chestia asta? Ca să îmbunătățească răspunsul frânei, pentru că de foarte multe ori driverii obișnuiți nu vor lovi frâna. Așa. Cel mai mulți o vor apăsa ușor și în situații de urgență, cu un calculator de stabilitate și cu un ABS de generație nouă, un ABS Evo, mașina este în stare să calculeze cât de bună să fie frâna. Sunt foarte multe chestii intuitive care iau din controlul șoferului, dar adaugă la siguranță și la confort. Aș mai adăuga ceva. Eu acum sunt în manual, dar dacă trec mașina în confort, chiar și în manual, nu poți să o supraturezi la nesfârșit sau să o subturezi la nesfârșit, că va comuta. La fel în auto, iarăși, devine foarte intuitivă în funcție de modul în care tu o conduci. Și acest POC pe tobe este doar în modul sport, pentru că dacă trec mașina înapoi în confort, cutia tot pe manual, nu am mai auzit POC la schimbarea de trepte. Deci este un tuning. Și sincer, nu mă deranjează chestia asta. Acel POC discret, elegant, studiat, rafinat, croit de un inginer de la Ferrari este exact cât trebuie pentru momentele când vreau să have a little bit of fun. Mi-am promis că nu mă voi extazia foarte tare și încerc să nu folosesc superlativele, deși e o mare bucurie, evident, să fii într-un Ferrari. Încerc să fiu cât se poate de onest cu voi în legătură cu experiența pe care o să o aibă un bărbat sau o femeie care să urce mașina asta și cu siguranță nu o să-și ia un Amalfi Spider încă o dată, pentru track day. O să o ia pentru că vrea să trăiască cu o mașină specială, frumoasă și cred că se poate potrivi într-un astfel de stil de viață. Adică, poate că la momentul ăsta când vă uitați la review-ul meu, încă vă întrebați ce caută un fost proprietar de Tesla de mașini electrice și un tip care vorbește foarte des despre mașini electrice într-o astfel de mașină. Asta este locul potrivit pentru astfel de mașini. Dacă ar trebui să desființăm vreodată mașinile pe combustie, deși nu cred că ar fi o idee bună, astea ar trebui să fie ultimele pe care să le desființăm. Vreau astfel de mașini. Ele trebuie să existe în continuare. Pentru că trebuie să ne facă cineva să mai și visăm la așa ceva, până când și Ferrari o să ne facă să visăm și electric. Dar pentru asta mai am de așteptat puțin. Mi-am pus rând de la Luce. Sunt tare curios dacă o să mă lase să o conduc. Sunt tare curios dacă mașina aia vine. Pentru că eu mi-o doresc foarte tare, cel puțin la test drive. Și nu mă deranjează că Luce nu o să facă așa. Dacă vreau așa ceva, o să-mi iau o mașină care să facă așa. Dar îmi doresc la fel de mult de la Ferrari și o mașină electrică. Din nou, nu mă judecați prea aspru, fiecare cu gusturile lui. Vreau ca fiecare dintre voi să-și poată cumpăra ceea ce își dorește. Dacă îți dorești și poți, du-te și ia-ți un Ferrari de curse. Există ediții speciale, ultra ușoare, tot felul de echipament de circuit. Urcă-te într-una de GT și o să simți diferența dacă chiar vrei circuit.
Dar pentru stradă suntem mai mulți care avem opinii diferite. Opinia mea este că asta e faină. Accelerează bine, frânează bine, se lipește bine pe asfalt. Anvelopele astea sunt făcute într-un parteneriat, apropo, între cei de la Ferrari și producători. Au generat un compound, spun ei, special pentru mașina asta, adică niște anvelope care să aibă grip destul, din motivele pe care ți le-am spus. Foarte multă putere pe spate, evident, o distribuție 48-52, excelent, dar o mașină de sub 1600, 1560 de kilograme, ceva de felul ăsta, cu tot cu acest soft top. Mie mi se pare o performanță extraordinară. Și ăsta este argumentul suprem. Dacă mă urmărești de ceva timp, știi obsesia mea pentru greutate. Mașina asta are 640 de cai putere, sub 1600 de kilograme. Pe electric încă nu avem chestia asta la nivel de serie. Nu a reușit nimeni. Am condus Yangwang-ul 9, care este peste 2 tone și jumătate. Și este foarte fun to drive, dar fizica până la urmă o să-și ceară dreptul. Nu vreau o mașină mai grea doar pentru că vreau să am o aderență mai bună a anvelopelor. De alatul nu mă ajută prea mult și atunci vreau astfel de mașini fun. Vreau mașini ușoare, puternice, controlabile, care să se poată transforma dacă e nevoie de la chestia asta la asta. Și după aceea să se oprească la nevoie. Și apoi, dacă vremea e suficient de bună, o luăm încet și facem așa. Sub 50 de km la oră, în 15 secunde treci de la coupe la cabrio. Și rucsacul meu și încă un troller mai încap fără probleme în portbagaj. Ca să nu ai prea mult efect turbionar în mașină, mai există o piesă pe care trebuie să o ridic cumva. Are un buton undeva pe aici. Chestia asta de aici nu pot să o trag la mână. Ia să vedem dacă găsesc butonul. Și aici este un challenge. Mașina asta are suficient de multe butoane. Volanul are tot ce-mi trebuie. Dar sunt câteva chestii pe care încă trebuie să învăț cum să le găsesc. Fie asta? Nu, asta e launch, scuze. Nu asta căutam. Aha, ăsta. Și aici apar câteva lucruri. Evident, copiii nu mai încap. Dacă ai avea copii, nu ai putea să mai faci chestia asta. Sau ar trebui să stea foarte mici pitiți acolo. Bagajele o să mai încape, evident. Când retragi plafonul acesta, totul se duce în portbagaj, sacrifici un pic din portbagaj, dar nu-l pierzi tot. Și mașina este foarte puțin înaltă, adică eu nu sunt cel mai înalt, scaunul este dat jos, am sub 1,80 m, am 1,76 m, ceva de felul ăsta. Nu m-am mai măsurat de mult, nu știu exact cât am, poate m-am micșorat. Dar după cum vezi, creasta mea este destul de sus, ca să zic așa. Deci, e o mașină joasă, cu un plafon destul de jos și în momentul în care să faci chestia asta o să-ți fâlfâie. Nu știu cât de des și cât de mult o să poți să folosești o decapotabilă, inclusiv în România, dar e nice, foarte nice să o ai. Și poți să mai faci o chestie, poți să-ți cobori toate geamurile, dacă vrei să ai experiența completă de decapotabilă. Apeși o dată, apeși încă o dată și coboară, la fel și pe dreapta. Și acum ești într-o decapotabilă clasică, cu mai puțin din dezavantajele unei decapotabile clasice, pentru că cei de la Ferrari au lucrat foarte bine la șasiu, au optimizat o mulțime de piese și de control al șasiului și al stabilității și al suspensiilor, astfel încât să facă mașina asta manevrabilă, distractivă, fără să fugă de-a latul. Am mai condus mașini decapotabile pe parcursul timpului, devine frustrant după ce le decapotezi, pentru că simți că pleacă de colo-colo. Tu vrei să auzi motorul, vrei să te bucuri de vremea frumoasă, dacă este o zi frumoasă și nu este caniculară, dar nu e fun să îți plece mașina de-a latul. Depășești 90-100, deja zgomotul devine destul de important, dar la 80 la oră încă poți să ai o conversație cu cineva din mașină. La 70 deja destul de lejer,
cred că te poți auzi și la telefon. Aerul condiționat se luptă din greu, face față, cât poate și el, dar de soare nu o să scape. Însă, de-aia ne luăm decapotabile pentru acele câteva zile pe an. Dar la nivel de viteză de autostradă se aude cam așa și nu recomand. Încep să înțeleg de ce Ferrari au chemat oameni ca mine la testele cu mașina asta. Dacă ești un ferrarist care caută un Ferrari roșu autentic, ai de unde alege. Poate fi și asta. Dar nu este garanția că asta este mașina pentru tine. Asta este mașina pentru, poate, noi ceilalți care vrem alte lucruri de la un Ferrari. Ne dorim un Ferrari, dar nu vrem să călărim un armăsar sălbatic. Vrem să fie un cal din ăla cu minte, cu experiență, care a fost și campion mondial și dacă e nevoie și îi arăți cravașa, o să iasă la treabă. Nu știu care e treaba cu cravașa, că nu călăresc, dar înțelegeți metafora la care apelez. Vreau să pot să merg așa, să mă bucur de peisajul ăsta superb și dacă mă apucă damblaua, sunt puține locuri în lume deja unde mai poți să ai drumul pentru tine. Cei de la Ferrari ne-au ales pentru teste o zonă foarte puțin locuită, în care au amenajat, să zicem așa, cât de cât traseul, au pregătit zona pentru filmările noastre, astfel încât să putem să avem această plăcere de a conduce fără riscul de a întâlni prea multe mașini. Cred că am întâlnit 3-4 toată ziua, dar în viața reală nu e așa. În viața reală va fi rar se va întâmpla să ai în față un drum liber de genul ăsta, foarte panoramic, foarte frumos, în care să poți să alergi mașina. Și mașinile astea trebuie să ajungă în astfel de locuri, dar poate să le mai folosim și în restul timpului. Și pentru restul timpului, cred eu, că este foarte bună. Cred că deja am insistat de suficient de mult pe chestia asta. Hai să încercăm 2-3 viraje decapotat și după aceea o să o recapotăm ca să vedeți câtă liniște se face și să vedem cât adevăr este promisiunea lor, că nu ar trebui să mai vezi diferența, să mai simți diferența între acest soft top de generație nouă și un hard top obișnuit. Dă prea multă încredere. Intri într-un act de parc cu a doua, cu turbina încărcată și orice altă mașină ar fi glisat până aici. Și asta nu glisează. Gumele sunt bune, distribuția este bună, este un Ferrari. Dar eu nu sunt obișnuit cu genul ăsta de grip. Să ai acces la 640 de cai, mi se pare un privilegiu.
Problema este că privilegiul ăla deja devine foarte accesibil. Să faci 100 în 3,3 secunde deja este posibil pe mașini electrice de suficient de mult timp, iar cuplul este mai violent decât la mașina asta. De aceea, pe mine accelerația mașinii nu mă surprinde absolut deloc. Ce mă surprinde este felul în care stă pe viraje și felul în care face viteză lung. Pentru că asta este destul de greu de obținut de la o electrică. Aici simt încă, de aceea nu mi-e frică de ea când accelerează. Pentru că genul ăsta de accelerație nu mi este străină. S-ar putea ca pentru cineva care a condus combustie până acum sau hibrid, chestia asta să fie într-adevăr ceva nou și diferit. Dar pentru cineva care, încă o dată, conduce pur EV, genul ăsta de accelerație nu este ceva nou. Ba chiar s-ar putea să întâlnește accelerație cu siguranță mai brutală pe pledurile de la Tesla, dacă mai prins pe una pe undeva, sau niște mașini cu 2 sau 3 motoare, cum am tot condus în ultimii ani. Diferența, încă o dată, este aici că puterea asta vine dintr-un motor V8 cu 2 turbine, fără hibrid. Și trebuie să avem această discuție un pic, și hai să trecem noi un pic în automat, pe confort, și să vorbim despre hibrid. Și o să vă zic o chestie care s-ar putea să sune controversată. Nu-mi pasă că nu are hibrid. Mașina asta nu are nevoie de hibrid. Mașina asta nu ar trebui să aibă hibrid. Trebuie în continuare să mai avem astfel de mașini. Am zis mai devreme că aș vrea ca asta să fie una dintre ultimele mașini pe care le interzicem pe combustie, dacă o să le interzicem, deși nu cred că ar trebui. Asta este o mașină pur combustie, cu toate plusurile care vin din chestia asta și cu câteva minusuri. Dar minusurile sunt atât de mici încât plusurile o fac mai valoroase. La ce mă refer? Dacă aș fi avut hibrid, acum când cobor la vale, aș fi putut să încarc o baterie, corect? Stau pur și simplu relaxat. Eu fac în momentul ăsta un fel de frână de motor. Stau în treapta a 6-a, pe la 2000 de rotații, motorul face un pic de frână de motor. Dacă vreau să încetinesc, trebuie să apăs frâna. Practic, benzina pe care am consumat-o urcând dealul e pierdută. Nu mai bag nimic înapoi într-o baterie. Așa și mașina asta, încă o dată, nu e gândită pentru eficiență. Dar n-ar fi fost fain să aibă? Poate că da. Ar mai fi avut totuși sub 1600 de kilograme? Puțin probabil. Există însă mașini hibrid la Ferrari, experiența din Formula 1 evident adusă pe stradă, în care poți să pui un motor electric cu o mică baterie care să recupereze, să facă regenerare și să o folosești la accelerație în anumite scenarii clare de circuit. Ar fi fost fain să fie pe mașina asta? Da. Ar fi fost neapărat necesar? În niciun caz. Trebuie să mai avem și astfel de mașini curate, pure. Pentru că dacă accept mașina asta, așa cum accept că trebuie și poate să existe un V8 cu 2 turbine în lumea asta, care să fie condus în afara orașului, eu visez la luce de la Ferrari pentru ăștia ca mine care vor să facă poate și naveta într-un Ferrari. Evident, dacă și când o să mi-l permit. Sper că în viața asta, cum se zice aia, că trebuie să-mi imaginez, să cred că poate se va întâmpla. Mie mi-ar plăcea să merg, da, într-un luce. De ce nu? Dar în oraș nu aș vrea să pocnesc tobele. În oraș nu aș vrea să fac sunetul ăsta și nici măcar să aduc poluare. Mașina acestea poluează din ce în ce mai puțin. Are inclusiv acest sistem HELE, care este un autostop de fapt. High Emotion, Low Emission, HELE, ok. De cele mai multe ori se dezactivează. Mașina asta este plină și de sisteme de siguranță ADAS-uri. Ok, cei mai mulți o să urce mașină, primul lucru o să le oprească. Dar nu suntem toți așa. Unii o să vrea și ori aia. Un mix dintre ele mi se pare că este greu de făcut bine. Tocmai de aceea. Hai să lăsăm producătorii să facă și pur electrice, să facă și pur combustie și dacă există un mix bun între ele să-l facem, dar nu cred că a găsit deocamdată nimeni rețeta perfectă de hibrid. Nu există încă. E foarte greu să combini două tehnologii de mașini diferite în aceeași caroserie, să oferi dinamica asta, senzația, plăcerea de a conduce și fiabilitatea. Fiabilitatea este un punct foarte important, iar Ferrari încă mai are de îmbunătățit la sistemele lor hibride. Pentru cine urmărește clipurile lui Matt Armstrong, cred că v-ați lămurit de ce. Acolo vorbim însă de acele hibride de voltaj mare care îți vor livra surplus de putere, da, te pot și mișca niște zeci de kilometri la nevoie. Înțelegeți la ce mă refer aici? Din nou,
Astea sunt opiniile mele, sunt părerile mele, cum am avertizat la început, pot fi cu impact emoțional. Pentru mine impactul emoțional este ăsta. Vreau ca atunci când am timp și vreau și pot, să pot să ies cu o astfel de mașină care să-mi aducă aminte, da, într-adevăr, de senzația de sportivitate pe care am descoperit-o când alergăm și mașini pe combustie. Am mai avut V10, un V8 nu mi este străin. Cu 2 turbine, motorul acesta livrează mult mai multă putere decât are nevoie mașina asta. Dar nu despre asta este vorba. Avem nevoie de astfel de mașini ca să ne facă încă o dată să ne simțim copii. Pentru că atunci când îți cumperi mașina, am auzit o vorbă și mi-a plăcut. Nu mașina se depreciază, tu te depreciezi. Da, și eu mă depreciez, că atunci când aveam V10, părul meu era complet brunet. Acum zici că m-a stropit cineva cu vopseaua albă. Nu sunt probabil la criza vieții de mijloc, dar dacă aș fi așa și dacă asta ar putea să fie una din mașinile alea de criză de viață de mijloc, sau de dus copilul la școală, sau de ieșit la plimbare, ok, poate fi decizia ta. Din nou, fiecare dintre noi ar să facem fix ce vrem cu banii noștri. Lucru pe care te încurajez să-l faci în fiecare zi. Apropo de bani, în Italia, lista de prețuri pentru Amalfi Spider începe de la aproximativ 272.000 de euro, fără opționale. Cu câteva bife în configurator, trece lejer de 300. Da, mașina va fi adusă oficial și în România. Și dacă ți-au rămas bani de cheltuit, intră acum pe gb.ro. Pe Gadget Boutique avem gadgeturi selectate, alese de mine și vândute de noi. Și avem și secțiune de eSIM-uri de călătorie. Dacă ajungi în Grecia, dacă mergi în Italia sau oriunde aproape pe planetă, aproape oriunde, vei avea de la noi un SIM de calitate ca să nu ai dureri de cap în roaming. Sute de oameni deja și-au cumpărat eSIM-uri de la noi și experiența lor este foarte bună. Dacă nu vrei surprize la factură în roaming, ia-ți un eSIM de pe esim.gb.ro. Vreau să le mulțumesc și membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor lunare. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!